Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom parcurge previziunile pentru o zi de vibrație 19. Să vedem ce mesaje ne pot apărea. Luați de aici fix lucrurile care se mulează pe viețile voastre, cu ceea ce aveți voi nevoie acum, ce este pentru voi, ce nu, lăsați deoparte. Poate aceste informații sunt utile cuiva. Vă mulțumesc ca de fiecare dată tuturor celor care sunteți aici, alături de mine, parte din comunitatea frumoasă pe care am creat-o împreună, pentru mesaje, sprijin și suport. Iar celor care acum mă găsiți pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip dacă găsiți mesajele potrivite pentru voi. Voi face o citire generală, colectivă. Am programul destul de încărcat în săptămâna ce tocmai a început și revin la citirile pe zodii în curând, de îndată ce mă eliberez. V-ați întrebat vreodată cât de puternici și importanți sunteți în acest moment, pentru simplu fapt că existați? Da, este un lucru la care vă las să reflectați. Și am deschis citirea de astăzi, emisiunea de astăzi, cu această remarcă, pentru că, într-adevăr, sunteți importanți și foarte puternici pentru simplul motiv că existați în acest moment. Lumea din care facem parte trece prin niște schimbări majore. Cu cât deschideți ochii mai larg, sau mai bine spus, ochiul, cu atât mai limpede veți vedea ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Sunt fel și fel de fenomene, ca să le denumesc așa, evenimente, care ne fac să ne punem întrebări. Și toate aceste întrebări ne trezesc la realitate, ne trezesc din visare, dar ne trezesc de fapt din mirajul cu care am fost obișnuiți până acum. Avem o zi 19, o zi cu soare, o zi cu orgoliu, o zi pe casa 5-a în astrologie. Copilul din tine, copiii noștri, iubirea, romanța, creativitatea, căci nu am făcut întâmplător introducerea de așa manieră. Inima, căci asta guvernează leul, este casa leului. Vorbim astăzi despre iubire, vorbim despre copii, vorbim despre copilul interior din noi. Vorbim de asemenea și despre cartea Puterea, căci ea este asociată leului. Vorbim despre soare, care este guvernatorul leului. Soarele suntem noi, eul nostru autentic în astrologie. Când spunem sunt berbec, sunt taur, spunem de fapt în momentul în care m-am născut, soarele era în berbec și în taur. Noi nu suntem nici taur, nici berbec. Este o zi care ne îndeamnă către optimism, către râsete și generozitate, către blândețe, către armonie, către înțelegere și către puterea să ne stăpânim emoțiile, să ni le ținem în frâu. Știți, calul acela sălbatic care se îndepărtează de herghelie? Da, să îl aducem acasă, pentru că doar în herghelie este mai puternic. Dacă este pe cont propriu, sigur că este vulnerabil. Asta se întâmplă și cu noi astăzi. În comunități, cu voie bună, cu oameni în jurul nostru, putem fi mai puternici. Sau poate ei ne stârnesc, ne corectează pe aici colo și acel armăsar care vrea să fie pe cont propriu s-ar putea să fie un pic deranjat, ca și noi de altfel, dacă cineva ne atrage atenția. La bază, energia este una optimistă. Putem avea parte, desigur, și de situații care să ne declanșeze orgoliul sau să avem un boost de energie, o infuzie de energie către zona creativității, dar și a intuiției, pentru că inima, vă amintiți din citirea anterioare, are și ea un creier propriu. Să vedem mai departe ce ne spune energia pentru astăzi. Labirintul. Creativitatea ta îți permite, de fapt, să vezi astăzi că nu există labirintul. Mai bine zis că el există, dar că tu, de fapt, ești arhitectul. Pentru că, da, un algoritm face parte dintr-un sistem și sistemul are un arhitect.
conștiința supremă, fractalizată, cum se spune în literatura de specialitate. Așa cum valul nu știe că este parte din ocean, suntem și noi. Sau așa cum nici sarea nu știe despre sine că este sărată. Chiar și atunci când te simți pierdut, vei găsi o cale să supraviețuiești, să treci peste ceva anume, fie că vorbim despre relațiile tale sau despre micile provocări recurente din viața ta. Cum spun de fiecare dată, la bază. La bază ești tu și dacă te înalți, te oprești puțin, te folosești de energia momentelor pe care tu le-ai tot creat, dar și de cea a momentului prezent, poți să-ți dai seama că este fix ocazia potrivită pentru ca tu să devii foarte înțelept. Știți filmul Divergent? Da, cam așa. Reconciliere. Învață să te împaci cu tine însuți sau însăți. Sau învață să accepti o situație, faptul că traversezi niște situații pe care inconștient sau conștient le-ai provocat sau la care ai contribuit inconștient sau conștient. Desigur, există aici o veste bună. Te poți împăca cu cineva sau poți găsi acea soluție pe care o tot cauți la o anume problemă, la o anume chestiune care te frământă acum. Și avem vină. Vinovăția. Nu lăsa vina să stea în calea fericirii tale. S-ar putea ca cineva astăzi să te caute și să-și ceară realmente scuze. Uite, poate ai de-a face cu o persoană care caută iertarea ta. Sau poate tu vrei să te împaci cu o situație, traversezi o situație realmente stresantă. Una pe care o consideri fără cale de întoarcere, poate ea chiar așa se prezintă în viața ta. Întotdeauna există o altă cale, întotdeauna. Sau există ceva mai presus decât schema în care ești implicat în mod direct. Și anume faptul că tu vezi că ești arhitectul labirintului în loc să găsești ieșirea din el. Poate fi vorba despre faptul că te învinovățești de ceva anume, te condamni pentru niște greșeli din trecut, pentru diverse lucruri, sau că viața ta din acest moment prezent de adult are, în esență, în copilărie, o cauză puternică pentru care tu nu ai reușit încă să simți liniștea sau să ajungi la împlinire în maniera ta proprie, așa cum crezi tu că ar trebui să fie un om împlinit. Te poți întoarce în copilărie astăzi pentru că ai sprijin energetic să nu te mai cerți pe tine sau să înțelegi cadrul cu actorii de atunci, piesa de teatru din care ai făcut parte, viața ta și apoi să înțelegi în profunzime și să vindeci, să treci peste. Momentul. Să te gândești la un moment specific care ți-a adus ție sau partenerului de viață bucurie sau la un moment din copilăria ta când tu ai fost fericit, bucuros, realmente. Trebuie să existe un moment în fiecare viață de om, în viața fiecărui om când a fost fericit. Pentru un cadou, pentru un zâmbet, pentru orice. Acel moment îți poate recrea vibrația, te poate ajuta să înțelegi, te poate ajuta să reconstruiești castelul tău, viața ta, bucuria ta. Astăzi este un moment foarte bun pentru asta. Fiecare zi este pentru noi renaștere, o nouă șansă să corectăm, să o luăm de la început, să ne trezim, să înțelegem, să aprofundăm și să devenim înțelepți. Temperanța, cartea lui Jupiter. Faetonul, cartea lunii. Regele de spade, vărsătorul.
Regele de monede, Capricornul, Diavolul, din nou Capricornul, Înalta Preoteasă. Să vedem ce ne spune această zi cu acest tâlc. Avem și o vibrație 1, poate fi și magicianul aici. Poate fi o manipulare de situație, cineva să încerce să scape, bazma curată, să scape de o situație pe care a creat-o. Evident, poate să regrete sau nu această persoană ceea ce a făcut, dar aici este o conștiință încărcată a cuiva care cel mai probabil încearcă să remedieze o situație. Să vedem la nivel de relații. Sunteți doi într-un joc al codependenței care poate ieși acum la suprafață. Poate fi vorba, pentru cei care sunteți în relații deja, despre o situație, despre un joc de putere, despre o situație care vizează autoritățile, de unde sau pentru care, despre care astăzi aflați o informație care vă ajută să luați o decizie și să intrați în armonie, să deveniți mai înțelepți, să vă puteți extinde. Se ridică din calea voastră un blocaj pentru că cineva repară, corectează o greșeală astăzi. Acesta este Capricornul, guvernat de Saturn, care este în Pești. Iar aici avem Pluto în Vărsător. Aici avem Venus în acest moment și Mercur în Rac. Iar Jupiter este în Gemeni, pentru că am menționat și magicianul. Deci avem toată conjunctura astrală în etalare, care ne vorbește despre faptul că există niște lucruri care se petrec dincolo de ochii noștri, care, pe de o parte, ne ajută să ne trezim și să conștientizăm faptul că relațiile noastre de foarte multe ori sunt construite prin acest cadru social, prin acest program pe care îl învățăm de mici, iar pe alții dintre noi ne ajută să ne maturizăm. Pur și simplu, energia ne ajută să ne maturizăm și să ne destupăm mințile, să ne luminăm mințile pentru a atinge cunoașterea ancestrală, înțelepciunea cu care noi toți ne-am născut de altfel. Pentru cei care sunteți în relații, vorbim astăzi aici despre o alegere. Cineva are o idee, iar celălalt este de acord și veți pune în practică ceva pentru a reuși. În esență, și voi și partenerul vostru vă doriți în unanimitate același lucru, doar că exprimați această chestiune diferit. Aveți un limbaj diferit, în funcție de percepția voastră, de formarea voastră. Toți suntem unici, dar în esență vreți același lucru și nu este nevoie să intrați în conflict. Pentru alții dintre voi mai există aici potențialul ca voi să fiți căsătoriți sau un parteneriat cu cineva, dar să fiți cu cineva și gândul să vă fie în altă direcție. Aici este diavolul care tentează. Este vorba despre o pasiune ascunsă și vă simțiți vinovați. A venit momentul să faceți pace și să alegeți ce vreți de la viața voastră. Pentru că sunteți în labirint, creați o cauză care duce la un efect sau faptul că voi aveți aceste gânduri de pasiune ascunse ale voastre vă bagă aici în labirint și trebuie să ieșiți de acolo, trebuie să depășiți momentul. Nu va putea merge la nesfârșit așa, pentru că altminteri rămâneți prinși în această roată în care vă învârtiți constant. Trebuie înțeleasă în profunzime dinamica aceasta care a stârnit pasiunea, ceva foarte magnetic. Este o discuție aici, pasională, ascunsă poate pentru unii dintre voi pe care o puteți descoperi din greșeală unii dintre voi sau să fiți atenți în cazul în care nu vreți să fiți descoperiți că există această posibilitate astăzi ca un adevăr să iasă la iveală. Cei care sunteți singuri, pentru voi energia spune că trebuie să faceți pace cu trecutul. Aveți o vină sau vi s-a plantat cumva o vină. Cineva v-a acuzat sau voi vă simțiți vinovați
pentru ocaziile în care poate ați încercat să aveți o relație și nu a funcționat. Sau o victimă. Poate îi acuzați pe alții că nu au făcut ceva anume, dar voi ați rezonat cu oamenii respectivi și acolo este cheia în a înțelege de ce. Puteți întâlni pe cineva care este și stabil și înțelept deopotrivă, undeva unde voi mergeți neașteptat, pe nepusă masă, dintr-o dată, pentru că aveți chestiuni de om mare de rezolvat, responsabilități, treburi administrative, chiar și cumpărături pentru casă, pentru că asta înseamnă Capricornul, imobiliare, Racul înseamnă casă, deci treburi de genul acesta. Există progres aici, puteți trece de această barieră a codependenței, să vă eliberați dintr-un tipar, din ceva vechi, dintr-un mod de a fi. Și dacă luați în calcul această recomandare, desigur, puteți înțelege despre ce este vorba. E mult de muncă cu noi înșine, dar nu imposibil. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici poate apărea o ofertă de pace, un sol, un mesaj, o informație sau pur și simplu omul, în toată splendoarea lui, să vă caute, să vină, să vă ceară scuze sau să aflați prin acest context social, printr-un context social, cum că cineva v-ar transmite niște scuze, a vorbit frumos de voi și ar cam fi deschis sau deschisă să stați de vorbă. Poate fi o reconciliere aici. Pentru unii dintre voi cineva este prea mândru să își accepte vina, dar vine un moment în care persoana respectivă poate conștientiza, deși să știți că aici cineva știe exact ce a făcut, când a făcut, nu știu dacă știe și de ce a făcut-o, pentru că nu pare să fi fost o persoană matură la vremea respectivă. La nivel de plan profesional, aici vorbim despre o acceptare, despre o situație care este fix așa cum este și despre nevoia voastră sau despre posibilitatea voastră de a face un pas înainte, pentru că puteți face o schimbare de serviciu. Din acest moment începând, puteți unii dintre voi să fiți chiar promovați. Este ceva necunoscut aici, care este pe punctul de a se întâmpla. Poate fi o surpriză sau pot fi noi informații care apar sau pe care le așteptați, care desigur că nu vor întârzia să răsară pentru voi la orizont, pentru ca voi să știți ce decizie să luați. Aici sunteți voi cu o hotărâre luată, dar trebuie să nu fiți nerăbdători și nici încăpățânați. Arhetipul Capricornului este cel al managerului care lucrează conform procedurilor. Însă, procedurile sunt create de oameni și din experiența mea profesională vă spun că există versiuni. Reevaluăm procedurile pentru a vedea dacă mai sunt de actualitate. Așa este și cu mentalitatea noastră. Trebuie din când în când să ne actualizăm mentalitatea, să ne deschidem puțin orizontul și să vedem dacă cumva nu suntem noi prea rigizi, prea încăpățânați, pentru că există niște posibilități, altele decât cele tradiționale. Uite, pot fi și pe mediul online sau pot implica niște informații în plus, pentru că l-avem pe Jupiter aici, sau poate fi vorba despre niște cursuri, despre un pic de pregătire și un pic de cercetare pe care o puteți face pentru a obține ceea ce vă doriți. Aici îl avem pe Jupiter în Rac, la anul, când va fi și un an de vibrație nouă, interesantă energia. Jupiter în Rac este în exaltare, în Rac aduce abundență, în timp ce în Gemeni tatonează terenul, pregătește terenul, se informează, se documentează pentru a putea trage concluzia finală la sfârșit de tranzit. Sunt informații pe care le puteți acum dobândi pentru un serviciu mai bun sau informați-vă bine înainte de a acționa, pentru că aici este o decizie importantă cu diavolul. Diavolul nu vine doar cu toxicitate, diavolul vine și cu statornicie, pentru că energia diavolului înseamnă și rutina noastră,
să ne complacem într-un fel de a fi, să nu luptăm, să nu avem ambiții sau să facem același lucru procedural corect în fiecare zi, dar fără să știm că mai există și altceva. Spre exemplu, știm doar că există orașul în care ne-am născut. Jupiter ne arată granița, că există și o altă civilizație și o altă cultură. Cam asta este energia din această etalare. Adică poți face mai mult de atât. Se pot întâmpla lucrurile mai înțelept și mai bine decât s-ar putea să fi fost planificate anterior. Trebuie doar să te actualizezi cu momentul prezent pentru că poți avea o reușită. În zona planului medical, atenție la mușchi. Mușchi, oase, tendoane, etc. Vedeți cum este trunchiul acesta aici? Este un trunchi de copac, pentru că, într-adevăr, Capricornul are legătură cu sistemul osos și Saturn la fel, dar și cu dinții. Atenție la aceste lucruri, da? La întinderi, la nevralgii, la sciatică, etc., mușchi, coloană și așa mai departe. Știți că atunci când cineva este suferind, pe partea de cardiologie, îi se spune să țină regim și să nu folosească sarea. Eu nu m-am simțit bine în weekend, nu aveam energie, nu aveam vlagă și mă durea foarte tare capul. Durerea de cap am rezolvat-o cu uleiurile esențiale, iar energia în corp mi-a revenit prin apă cu sare. Am băut des câte puțină apă și îmi puneam pur și simplu aici în podul palmei puțină sare. Luam sarea, beam apa, luam sarea, beam apa. Noi suntem apă cu sare. Electromagnetici. Uite că vorbeam despre leu și despre faptul că cineva poate prinde curaj astăzi să facă un pas important. Voi sau cineva drag vouă sau o persoană la care vă gândiți, este curajul să recunoști ceva anume. Curajul să recunoști că mai ai nevoie de o informație, curajul să recunoști că ai greșit, curajul să recunoști că poate nu ai fost suficient de organizat sau de documentat sau de disciplinat sau ceva de genul acesta într-un moment anume, tu sau o persoană la care te gândești. Și este progres. Această acceptare și curajul de a te cunoaște și de a fi sincer cu tine astăzi îți aduce progres. Aduce și foarte multă pasiune această zi sau pur și simplu ușurință să faci niște lucruri. Le faci mai ușor ca oricând, plutind. Avem carul, plutim. Găsim pista liberă, simțim că, vai, ce repede am rezolvat. S-au aranjat toate lucrurile foarte repede pentru mine astăzi. Asul de bâte. Da, sunt șanse reale astăzi ca lucruri noi, proiecte noi apară. Sunt șanse să descoperiți un secret unii dintre voi, să aflați niște lucruri. Din nou leul. Vedeți, soarele își face simțită energia astăzi. Regele de bâte. Forță și curaj. Ai o ocazie. Această zi 19 aduce o ocazie, indiferent ce zodie ești. Astăzi ai o ocazie, pentru că ești important, pentru simplul motiv că ești. Astăzi ai o ocazie să ridici asul de bâte. Vezi? Focul este intenția și este masculinul. Ai o ocazie să faci ceva. Fie să primești aceste scuze, fie să reușești ceva ce ți-ai dorit intens, fie cineva să vină către tine, dar acesta este momentul, este o fereastră larg deschisă, cât un perete de mare. 8 de spade. Cineva se teme de consecințe. Aici este o teamă, iar soarele astăzi, 19, ne îndeamnă să nu ne fie teamă. Aici avem casa Scorpionului și grijile acestea sunt într-adevăr de natură scorpionică. Au legătură cu siguranța noastră, au legătură cu subconștientul nostru, pentru că în subconștientul nostru se regăsesc fricile. Au legătură și cu taxele, cu impozitele, cu instituțiile, cu contractele, concrete, scrise, înregistrate, ca să le spunem așa.
Aici vorbim despre subiecte tabu. Poți să afli ceva ce nu-ți convine astăzi sau cineva pur și simplu nu mai poate. Trebuie să facă ceva. Dacă ai niște așteptări, aici este o frică a ta sau a cuiva drag și până ce nu este îndepărtată această frică, nu se întâmplă niște lucruri. Ești îndemnat să nu-ți mai fie teamă de ceva. Este meant to be. Este meant to be. Acum, la luna plină, moon, este meant to be. Și muntele, trebuie să închizi un capitol. Pentru cine nu a ascultat ieri, vom avea 2 luni pline în Capricorn. 2. Una la început de Capricorn, alta la sfârșit de Capricorn. Una luna asta, altă lunație luna viitoare, tot în Capricorn. Se încheie puternicul ciclu al lui Pluto prin Capricorn acum. Este ultima șansă. Mai aveți 100 de metri până la linia de finish și trebuie aici să încheiați ceva, pentru că rămâne la nivel de traumă în subconștient și desigur că prin această casă a copiilor se transmite transgenerațional sau voi sunteți copilul din familia voastră care poate închide acest lucru și aveți cunoașterea în voi, în alta preoteasă. 10 de bâte. Să terminați cu provocarea. Aici este pasiune multă, consum de energie, epuizare. Se încheie ceva foarte epuizant pentru voi. Aveți șansa să soluționați astăzi ceva ce vă apasă. Cât de complicat? Da. Pe atât de ușor se poate. Cavalerul de bâte. Și să acționați și rapid. Fără consecințe, în sensul că nu vă trage nimeni neapărat la răspundere sau ar trebui să aveți curaj să nu vă pese. Desigur, când vă spun toate acestea, vi le spun în acord cu legile universale, să nu facem rău celorlalți pentru că se întoarce împotriva noastră, pentru binele nostru al tuturor, etc. Asul de monede. 2 ași. Focul arde pământul, modelează pământul. Puteți începe ceva nou astăzi. Aveți o reușită aici. Și în relații, și în planul financiar, și la nivel medical. Simțiți mai bine astăzi. Este o reușită. Este un tâlc aici pe care îl descifrați. Un om care pur și simplu vă arată direcția. V-ați rătăcit și vă spune să o luați la dreapta. Și voi vă dați seama cât de ușor este totul. Relații karmice. Se echilibrează aici o situație. Se achită o bucată de karmă. Pentru că toată viața noastră este karmică. Și vorbim despre percepție, despre intensitate și despre a lăsa în urmă, despre agitație interioară, dar și despre a ieși din ea. Puteți încheia ceva? Așa cum am simțit și am văzut de la început. Putem vorbi despre foarte multe lucruri, aș putea să vă spun pe ce mă bazez când spun toate aceste lucruri, aș putea să vă explic pe ce mă bazez când spun toate aceste lucruri, dar mă tem că nu sunt chiar în locul potrivit. Poker face, uite. Cineva care s-a jucat, cineva care a trișat, cineva care a greșit față de voi, acceptă. Iar alții dintre voi trebuie pur și simplu să riscați. Cu sau fără chintă royală, cu sau fără careu sau full în mână astăzi, riscați. Nu aveți nimic de pierdut. În sensul că trebuie să aveți curaj să inițiați ceva, să puneți în aplicare ceva. Pot fi copiii voștri care au nevoie de încurajare aici, pentru că este o schimbare importantă în viețile lor care se întâmplă. Poate fi vorba despre faptul că cineva vă pune la cale o surpriză, un eveniment frumos, iar voi vedeți această persoană secretoasă, vă consumați, dar când colo persoana asta vă pregătește vouă de fapt o surpriză. Și aici avem spada și trandafirul. Claritate și adevăr, revelații, onoare și protecție, determinare. Ziua se termină cu bine. Ceva ce începe ciudat, astăzi se termină frumos pentru voi și este o energie extrem de frumoasă, extrem de frumoasă. La nivel de sănătate, dacă aveți vreun diagnostic pus și voi nu sunteți împăcați cu ceea ce ați auzit acolo, mai căutați.
Mai căutați pentru că diagnosticul vă este pus din obișnuință. Pentru că așa scrie la carte. Mai căutați puțin. Nu vreți să știți câte cazuri știu de oameni care au fost la doctor, au fost internați pentru X diagnostic și când colo aveau altceva. No comment, mai mult de atât. Pur și simplu, mai investigați. Când putem vedea acest as de monede în practică? Anul acesta. Începe acum tot procesul, tot evenimentul și veți sărbători. Este sărbătoare, energie, magnetism, atracție, pasiune, bucurie. Bine, este bine. Și vedeți că anul acesta își încheie Pluton retrogradarea. Se întoarce puțin în Capricorn, după care gata, în Vărsător. De asemenea, Saturn va fi foarte important 15 noiembrie. Cumva, această vară este pentru ca voi să înțelegeți că sunteți arhitectul acestui labirint. Poate unii dintre voi nu mă veți înțelege, mea culpa, dar pentru cei care mă înțelegeți, sunteți importanți. Se întâmplă niște lucruri prin relațiile noastre, ne trezim. Pentru că trebuie să ne trezim. Conștiința noastră se trezește și doar așa putem fi atenți. Când suntem zguduiți aici, și are un sens, și are un scop, doar că nu este platforma potrivită pentru a discuta despre asta. Căutați voi, că puteți găsi. Talismanele. Avem o inițială A. Poate fi un început, poate fi alfabetul, poate fi ceva ce conștientizați acum. Puneți cap la cap o informație. Se taie răul de la rădăcină. Alții dintre voi puteți coace. Acum ați lăsat aluatul la dospit. Știți că lama este instrumentul brutarului când secționează așa pâinea. Deci veți avea o pâine crescută, pufoasă și foarte bună ce iese din mâna voastră. Și aveți 2 pași, 2 zile, 2 săptămâni, 2 luni, cum se spune, sau să aveți încredere, pentru că veți vedea din aproape în aproape următorul pas și următorul pas de la zi la zi. Încredere, fluturi în stomac, atenție la microbiom, detoxifiere, trebuie echilibrat microbiomul, zeamă de varză murată, murături, probiotice și ce mai mâncați voi potrivit, grăsimi. Sunt bune, da, sunt bune. Cu ochii pe credință. Nu prea aveți încredere. Vedeți, vă uitați așa la ce vă doriți, aveți o provocare, dar nu știți. Sunteți departe de obiectivul vostru. Da, dar aici, știți, are și o rotiță unde putem face zoom, să vedem mai de aproape. Este doar o chestie de perspectivă, de lentilă. Dacă schimbăm dispozitivul sau ne-l dăm jos de la ochi, s-ar putea să vedem mai limpede. Încredere. Alții dintre voi s-ar putea să aveți o persoană care este pe urmele voastre, foarte atentă la ce spuneți, cineva vă urmărește îndeaproape, nu în sensul rău, sau poate, dar nu, este cineva care vă ajută și vă ghidează, să aveți încredere și în voi și în intuiția voastră și în cine vreți voi, divinitate, pentru că puteți rezolva. Uite, este un acord, o aprobare, un credit, o casă, justiția lucrează pentru voi. O întorsătură de situație, o soluție, o reușită. Și absolviți această karmă. O bucățică din ea. Toată viața noastră este. Unii dintre voi plecați într-o vacanță. Uite. Plecați într-o vacanță sau pur și simplu a venit vremea să faceți o schimbare. Să păstrați amintirea locului, omului, și să mergeți mai departe. Schimb locul, schimb norocul. Foarte interesant. Avem o cămilă și un dinozaur.
Ceva ce datează din timpuri de demult apuse. Această karmă. Egiptul antic, dinozaurii. N-am eu încredere că dinozaurii au existat. N-am încredere în multe lucruri din istorie, dar în alte civilizații, în noi, în altă formă, am încredere. Și aici este o chestiune veche care se rezolvă și se închide complet. Complet. O bucurie. Țineți o bucurie. Uite aici doi oameni care s-au certat pe o muscă, pe direcția în care zboară musca. Sau faceți front comun, găsiți o soluție, voi cu cineva drag. Și așa cred că a fost citirea de ieri, unde-ți doi puterea crește întotdeauna. Uite o surpriză. Aveți ajutor să scăpați de ceva neplăcut. Alții dintre voi aveți o surpriză, uite, de la cineva care e aproape de sufletul vostru. Și aici avem lumea, o încheiere, numărul 21. Luna viitoare, când are loc cea de-a doua lună plină din Capricorn, la 29 de grade, din ce mi-amintesc, iar asta este la 1 grad. Adică se închide un ciclu complet al Capricornului. Puteți scăpa de ceva. De ce sunteți voi dependenți? Sau de ceva vechi. De o situație care a tot persistat în viața voastră și v-a durut sau v-a displăcut. Se poate încheia prin iubire, prin bucurie. Uite, prin a depune armele. Nu mai opuneți rezistență. Eliminați. Pur și simplu, când voi vă gândiți la un om, îl hrăniți cu energie. Și nici nu vă simte lipsa. O transformare totală binevenită. Și aici avem, foarte interesant, un 60 sau un 90, sau cum se spunea, 6 văzut de Kant, sau 9 văzut de Kant. 60-90, o schimbare. Avem posibilitatea să corectăm tot ce s-a întâmplat în ultimii 34-35 de ani. Știu că sună ciudat, dar vedeți că sunteți importanți și că aveți un rol important în ceea ce se întâmplă astăzi. Pe de altă parte, aici este ceva foarte frumos. Atenție la euri, la chestii toxice. Poate înseamnă 60 aici ceva pentru voi. Desigur, înseamnă îndrăgostiții și nebunul. O aventură în care mă îmbarc acum, șterg cu buretele și o iau de la început, din propria mea alegere, cu propriul meu liber arbitru. Poate fi vorba de un E60, de un drum național. Dacă aveți de mers pe acolo la semne de circulație, să vedeți, sunteți pe acolo, ce se întâmplă, vreo sincronicitate, vă vine vreo idee. Poate fi și 06, luna 6 iunie sau ziua de 6, deci putem avea ca semne astrologice aici Rac, Gemeni, putem avea Fecioară, putem avea Balanță sau poate fi un număr de casă. Voi știți cum rezonați cu asta. Pentru unii dintre voi mai aveți un pic și se închide un ciclu de 7 ani, iar alții dintre voi închideți un ciclu de 9 ani. Aici poate fi și o inițială M sau cineva vede mai bine acum. Vedeți mai bine, ca la oftalmolog când mergeți și vă pune să citiți literele de pe panoul acela. Vedeți cu claritate o situație, un răspuns, dacă cineva poartă o mască sau nu. O situație, cum să finalizați ceva. Și aveți și experiență și deja nu vă mai doare. Aproape că nici nu vă mai pasă unora dintre voi, vedeți? Este ca și făcut, ca și terminat sau ca și rezolvat. Eu vă mulțumesc tuturor și vă doresc să aveți o zi minunată și sper că ați rezonat cu modul meu de lucru astăzi. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!